Alegerile din SUA din 2024 sunt chiar după colț și pe lângă faptul că influențează scena politică mondială, ele pot avea un impact masiv asupra piețelor financiare. Dacă ești curios ce s-ar putea schimba și cum va influența asta spațiul cripto, ai nimerit perfect! Bine ai venit la segmentul Cripto aici! Eu sunt Ioana Pascal, iar aici este locul unde discutăm despre cele mai importante evenimente care pot influența piața cripto și economia globală. Astăzi dezbatem unul din cele mai actuale subiecte, alegerile prezidențiale din SUA, ce vor avea loc în noiembrie 2024. Haideți să vedem exact despre ce este vorba. Alegerile prezidențiale din SUA sunt un proces electoral cu o tradiție lungă. De la primul scrutin din 1788, când George Washington a devenit primul președinte al Statelor Unite, până în prezent. Acest proces democratic a fost una dintre cele mai importante metode prin care americanii își exprimă voința politică. În esență, alegerile prezidențiale din SUA sunt organizate o dată la 4 ani și implică un vot indirect, cunoscut sub numele de Colegiul Electoral. Deși alegătorii votează pentru un anumit candidat, voturile lor sunt alocate către electori, care ulterior votează pentru președinte. Fiecare stat are un număr de electori proporțional cu populația sa, iar un candidat are nevoie de cel puțin 270 de voturi electorale pentru a câștiga alegerile. În istoria Statelor Unite, unele alegeri au avut un impact major asupra economiei și piețelor financiare. De exemplu, în timpul The Great Depression din anii 30, alegerea lui Franklin Roosevelt a adus cu sine un set de reforme economice, cunoscute sub numele de New Deal, care au modelat economia americană și au influențat întreaga lume. De asemenea, alegerea lui Ronald Reagan din 1980 a avut un impact semnificativ asupra piețelor financiare globale. Politicile sale economice, cunoscute sub numele de Reaganomics, au promovat reducerea taxelor și dereglementarea, măsuri care au stimulat piața de capital. Pe măsură ce economia americană a crescut, piețele internaționale au reacționat în consecință, iar această abordare a rămas un reper pentru viitoarele administrații republicane. De-a lungul istoriei, alegerile prezidențiale din SUA au fost dominate de două partide principale, Partidul Democrat și Partidul Republican. Aceste două partide au reprezentat de-a lungul timpului viziuni diferite asupra economiei, reglementărilor și rolul guvernului. Partidul Democrat, care datează din secolul XIX-lea, este cunoscut pentru susținerea politicilor progresiste, inclusiv reglementări stricte în domeniul financiar și social. În ultimii ani, democrații au militat pentru protecția mediului, drepturile sociale și reglementări stricte asupra piețelor financiare. Asta include și sectorul cripto. Pe de altă parte, Partidul Republican, fondat în 1854, este asociat în mod tradițional cu politici conservatoare și pro-business. De-a lungul timpului, republicanii au promovat dereglementarea, reducerea taxelor și stimularea sectorului privat. Aceste politici au avut un impact semnificativ asupra modului în care piețele financiare au funcționat în perioadele în care republicanii au controlat Casa Albă. Dar care este rolul președintelui mai exact? Președintele Statelor Unite nu doar că influențează politica internă, ci joacă și un rol crucial în economia globală. Economia americană este una din cele mai mari din lume, iar deciziile politice luate de liderii americani au impact major asupra altor economii, inclusiv asupra piețelor emergente și asupra activelor digitale, precum criptomonedele. Deciziile președintelui legate de politica fiscală, comerț, reglementări financiare și politică externă pot influența direct volatilitatea piețelor financiare și implicit cea a cripto. De exemplu, măsurile de stimulare economică sau reducerea taxelor pot aduce un val de investiții în piețele financiare, crescând lichiditatea și generând mișcări masive în prețul activelor digitale. Politica fiscală reprezintă una din cele mai importante pârghii prin care guvernul SUA influențează economia. Modificările de taxe, stimulentele economice și cheltuielile publice pot influența direct
modul în care investitorii reacționează la piață. Reglementările financiare sunt de asemenea un factor esențial care afectează piețele financiare. În perioada de după criza financiară din 2008, guvernele din întreaga lume au început să implementeze reglementări mai stricte pentru a preveni o nouă criză economică. Alegerile din 2024 sunt considerate unele dintre cele mai tensionate din istoria recentă a Statelor Unite. Principalii candidați pentru funcția de președinte sunt Kamala Harris, care reprezintă Partidul Democrat, și Donald Trump, reprezentând Partidul Republican. Kamala Harris, în calitate de actual vicepreședinte, și-a concentrat campania pe expansiunea programelor sociale și pe combaterea schimbărilor climatice. Ea a promis de asemenea că va aduce mai multă stabilitate pe piețele financiare, asta include și sectorul cripto, prin reglementări mai stricte. În ceea ce privește sectorul cripto, Harris a exprimat îngrijorări legate de volatilitatea pieței și a promis să implementeze măsuri care să protejeze investitorii mici. Donald Trump, pe de altă parte, revine cu o platformă care susține dereglementarea piețelor financiare și reducerea taxelor. În timpul primului său mandat, Trump a promovat o piață liberă, iar susținătorii săi consideră că o astfel de abordare ar stimula creșterea rapidă a pieței cripto, permițând inovația și atrăgând investitorii mari. Donald Trump continuă să fie una din cele mai polarizante și influente figuri din politica americană. Anul acesta, pe lângă susținerea largă a bazei sale MAGA, Trump a câștigat sprijinul unor personalități puternice, inclusiv Elon Musk, CEO-ul Tesla și SpaceX, care și-a exprimat în mod deschis sprijinul pentru politicile pro-business ale lui Trump. Alți susținători de renume includ foști oficiali din administrația sa, precum Mike Pompeo și mulți alții. Trump a făcut echipă cu senatorul din Ohio, James David Vance, ca vicepreședinte, ceea ce adaugă o dimensiune mai tânără și energică campaniei sale. Vance, cunoscut pentru criticile aduse elitelor de pe coasta de est și pentru pozițiile sale populiste, este o alegere strategică menită să atragă alegătorii clasei muncitoare și cei din Midwest. De asemenea, anul acesta Trump a supraviețuit unui atentat în timpul unui discurs electoral din Pennsylvania, un moment care i-a consolidat imaginea de luptător. Incidentul a fost intens mediatizat, iar Trump a folosit acest eveniment pentru a amplifica mesajul său de rezistență împotriva sistemului corupt din America. Pe de altă parte, Kamala Harris, candidata democraților, se bucură de susținerea unor personalități de top din Partidul Democrat, inclusiv a fostului președinte Barack Obama și a liderului progresist Bernie Sanders. Harris este văzută ca un simbol al diversității și al luptei pentru drepturile civile, având sprijinul unor organizații importante precum American Civil Liberties Union și grupuri care susțin politicile de mediu, egalitatea de gen și drepturile imigranților. Pentru funcția de vicepreședinte, Harris l-a ales pe Tim Walz, guvernatorul statului Minnesota, care aduce o experiență vastă în domeniul administrației publice și în gestionarea crizelor. Alegerea lui Walz este un semnal clar că Harris dorește să atragă alegătorii moderați și din statele din Midwest, unde democrații au nevoie să câștige teren. Walz este cunoscut pentru politicile sale centrate pe educație și sănătate publică, dar și pentru echilibrul său între valorile progresiste și moderația fiscală. Dar haideți să vedem care este viziunea democraților asupra cripto. Democrații, sub conducerea lui Kamala Harris, propun reglementări mai stricte pentru sectorul cripto. Harris susține că o piață reglementată este o piață mai stabilă și mai sigură, în special pentru investitorii mici. Ea dorește să reducă riscurile legate de fraude și manipulări de piață prin implementarea unor măsuri de transparență mai stricte. Acest lucru ar putea aduce beneficii pe termen lung.
deoarece o reglementare mai clară ar putea atrage investitorii instituționali, oferindu-le mai multă încredere. Cu toate acestea, reglementările stricte ar putea reduce libertatea și anonimatul pe care mulți investitori cripto îl prețuiesc. Republicanii conduși de Donald Trump promovează o viziune complet opusă. Ei susțin dereglementarea și reducerea intervenției guvernamentale în piețele financiare, inclusiv în sectorul cripto. Abordarea lor este că piața liberă ar trebui să determine direcția de dezvoltare a tehnologiei blockchain și a criptomonedelor, fără constrângeri impuse de reglementări stricte. Pentru mulți investitori cripto, o astfel de viziune este atractivă, deoarece permite inovația și creșterea rapidă. Totuși, această libertate vine cu riscuri, în special în ceea ce privește volatilitatea crescută și lipsa protecției investitorilor împotriva fraudelor. Ce înseamnă alegerile acestea pentru investitorii în cripto? Reglementările financiare sunt un aspect esențial pentru evoluția pieței cripto. De-a lungul timpului, măsurile de reglementare implementate de diverse guverne au avut un impact direct asupra prețurilor activelor digitale și asupra dezvoltării proiectelor blockchain. În funcție de cine va câștiga alegerile din 2024, sectorul cripto ar putea avea de înfruntat fie un val de reglementări stricte, fie o perioadă de dereglementare și inovație rapidă. Statele Unite nu sunt singura țară care implementează reglementări pentru piața cripto. De-a lungul anilor, diverse guverne au început să adopte măsuri de reglementare pentru a controla tranzacțiile digitale și pentru a preveni fraudele. Uniunea Europeană, de exemplu, a introdus noi reglementări prin regulamentul privind piețele de criptoactive, MiCA, care oferă un cadru legislativ clar pentru tranzacțiile digitale. Reglementările internaționale pot influența indirect deciziile luate de SUA. Dacă Statele Unite adoptă un cadru legislativ mai strict pentru cripto, este posibil ca alte țări să urmeze acest exemplu, creând astfel un mediu global mai reglementat. Pe de altă parte, dacă SUA adoptă o abordare mai liberală, acest lucru ar putea încuraja alte țări să urmeze o politică similară, ceea ce ar putea stimula inovația la nivel global. Ce urmează după alegeri? Imediat după alegeri, indiferent de rezultat, urmează o perioadă de tranziție în care noua administrație își pregătește echipa și agenda politică pentru următorii 4 ani. În această perioadă, piețele financiare, inclusiv piața cripto, pot experimenta o volatilitate crescută. Incertitudinea politică și economică, combinată cu așteptările legate de noile politici economice, pot genera fluctuații masive în prețurile criptomonedelor. Impactul alegerilor din 2024 asupra pieței cripto va fi resimțit nu doar pe termen scurt, ci și pe termen lung. Politicile economice implementate de noua administrație vor modela direcția în care va evolua piața cripto în următorii ani. Dacă reglementările stricte vor limita inovația, este posibil ca unii jucători mari din sector să se retragă sau să își mute operațiunile în țări cu un cadru legislativ mai prietenos. Atât am avut pentru voi astăzi. Dacă v-a plăcut discuția, nu uitați să dați like, să distribuiți acest video și să vă abonați. Bineînțeles, apăsați și clopoțelul ca să fiți mereu la curent cu noile subiecte interesante pe care le dezbat la segmentul cripto aici. Pe mine mă puteți găsi și pe platforma X, la Ioana Pascal, unde postez conținut din spațiul cripto. Și nu uitați să verificați linkurile din descriere pentru resurse suplimentare care v-ar putea fi de ajutor. Până la următorul episod, stay safu, much love!